Bună! Dacă până acum ați văzut cum pregătesc rețetele de la partea cu ingredientele, astăzi o să facem un mic clip despre cum fac eu cumpărăturile și cum o pregătesc înainte de filmare. Acum fac lista de cumpărături, am aici o rețetă pe care am lucrat eu un pic pentru că vreau să fac un preparat special astăzi. Am făcut lista de cumpărături, mai notez câteva chestii și urmează să veniți cu mine la cumpărături. Noi am pregătit deja bucătăria cumva de Crăciun pentru că urmează să facem o rețetă tematică. Este o surpriză pentru voi cu ocazia sărbătorilor de Crăciun, așa că ne-am apucat de decorat, am pus câteva lucruri. Lista mea de cumpărături este gata, o să vedeți câte chestii pot să cumpăr eu pentru două zile de filmare. Și acum, haideți cu mine! Ne-am pus în mișcare, mergem către hipermarket. Am mai multe chestii de cumpărat, atât ingrediente de păcănie cât și carne, așa că o să mergem la hipermarket. În mod normal, atunci când cumpăr legume, aleg să merg întotdeauna în piață pentru că sunt mai proaspete, la prețuri mai accesibile, plus că îmi place să interacționez cu țăranii și comercianții și mi se pare o experiență în sine. Așa că acum o să mergem, după cum v-am zis, într-un hipermarket de unde să cumpărăm o grămadă de chestii. De cumpărături. Am achiziționat deja o parte din ele, să fac pe bucătărie, să pun lipit tot felul de chestii pe care le folosim noi. Baby carrots, pentru că o să fac o rețetă cu baby carrots astăzi. Să vedem pe care o aleg. Am să iau din asta de la Paladine, de asta, pentru că nu trebuie o cantitate foarte mare și este foarte gustoasă. Preferata mea e gorgonzola de la Lidl. Acasă, am terminat cumpărăturile și acum trebuie să mă apuc de despachetat. După cum vedeți, sunt o groază de chestii. A durat ceva să fac cumpărăturile, mi se pare că durează prea mult întotdeauna. Dar asta este, mi se poate una fără alta. Astea sunt ingredientele, astea de aici și din sacoșă, sunt ingredientele pentru 3 rețete. Bine, nu le folosim de chiar toate, dar înțelegeți voi. Și acum pot să mă apuc de bucătărie, să pregătesc toate cele, să le pun în bol, să le spăl, să fac activitatea mea. Sper că v-a plăcut cu mine la cumpărături. Pa, pa! Thank you.